Salut lume, bine ați venit la al 5-lea episod din Happy Wheels. De ce să începem să jucăm? De asta i-am propus să facem. Și dacă nu mai eu băgat nicio mapă nouă. No, hai să le luăm de aici. Ok, vin Dio Kill Level. Ok. Bruda mea, ce-i asta? Tati! Taci copii, ce vorbesc românește engleză. Ce faci de prima fruda mea, bă? Doamne, iată-mă, ce aici? Copii, nu-ți uita. Tati! Copii, am zis ceva. Ok, schimbăm mapa. Lag pe ea, dă punie toată lumea mapă de așa. Hei! Peste. Hai, mă! Ruda mea. Unde-i copilul? Tati! Ok. Oh, dar hai mă, e ceva mai bună. Așa. Zi copilul, ce e acolo? Tati! Nu-i nimic aici. Avem frică. Așa, am scăpat de copil. Hai să mergem. Asta mi-era în plan, să scap de aia. O, Doamne, m-am băgat acolo. Ei, hai să mergem încă o dată. Acum am luat și pe copil cu noi. Thanks, Dad. Thanks. Ok, copilii, nu ai mulțumit. Fac asta numai că pentru că rău te iubesc. Ia și eu. Hai mă, fix așa. Săritura mărție. Ce s-a întâmplat? De fracția mea ce s-a întâmplat aici? Copile, ce cu tine aici? Ce truda mea aici? Oh! Haide! Hai mă, fix așa, nu mă și mai suat. Ce-a luat-o, hai! Schimbăm imposibile. Pentru mine nimic nu e imposibil. Așa-i, tati, așa-i. Da, dacă spui tu, dar că tot e imposibil. Wow, ce e așa imposibil? Cred că am văzut ce e imposibil. Hai, tati, cum putem? Fight. Oh, what? Ce faci, băi? Ce te înfigi în mine? Hai! Nu te întrudă. Oh! Iuhu! Ce tare am mers. More, da truda mea. Îl facem. O, Doamne.
Te dărâm pe aici. Curge nasul, se bolnav, am o viroză care mă bagă în comă. Ce te-a rămas? O, Doamne! O, mă, ce m-a speriat. Haha, da, ce tare e. No, greu a fost. Troll. Mi-e frigă. What? Oh, God! Oh! Acum știu cum să miros câinii fondul. What? Cum, mă? Nu înțeleg. Hai, mă! Aha! Și unde e copilul? După mine. Ok. Am găsit o cheie. Deci să vă spun că la Amnesia nu știu dacă o să mai fac, pentru că acolo, după vedeți, am un lag internat. Nu cred că o să mai fac. La Bully văd eu un lag. O, Doamne, ce se întâmplă aici? I am confused. Confused. Ok. Blue Fall. Easy. What? Nu trebuie să mă pe aici. Hai, copile! Bravo, copile! Mi-a fost să rup picioare. Copile! Tati! Tati! I'm scared! I'm scared, Daddy! Așa! Copile, ce ai în fața mea, nu înțeleg truda ta? Mediu! Trece aici, copile! Nu vreau! Ce ai zis? Las că ne întâlnim noi, ne mai întâlnim. Tiri! O, Doamne! What? Oh, bere! Vreau bere! And the bottom and break your hollow. Okay. Hai, Fred. Hai că mai tu știi. Încă o dată. Gata. Realist Pogoran. Ok. Opa. M-am plictisit. Ok. Ok. Ce faci, băi, Andrule? Andrule! Hai, bă! Fix așa! Hai, bă! Nici nu poți să arunci! Ce-i cu tine? Da. Bravo! Bravo! No, mi-am luat-o în țapă. Deștept.
Nu-ți vieții pe copile. Totul sub control. Mult sânge mai aici. Dad! I'm scared! Dad! Nu vine ceva să că eu ai fost moartea. No. Ba da. Backflip! Damn it! Bravo, Dad! Bravo! Congratulations! Bravo! Ați copile să nu te aud. Ce faci stai tu acolo? Fără cap, fără rap. Hai mă! Schimbăm caracterul, adică las, schimbăm apa. Impossible game. Cu Freddy. Stai mort. Uite bicicleta. Uite-mă pe mine. N-ai cum! Doamne! Level 2? Давайте. Haydi. Înțeleg. Posibil să-i măd caracterul. Ăsta tot. What? Ăsta e cel mai greu. 2 în 1. Deci, în prima ești mort. Hey, what? Yuhu! Nu. Cum ești? Hai, mă! Vreau să arunc aici. Hai, bă, tată! Ce-i cu asta? Ce-i? Nu! Vreau să văd cum moare. Haide! Ăla-i! Tot nu-s mort. Ba da, s-mort. Ok, hai să câștigăm. The ball. Hai! Haide! Așa. Ok. Am marfă! Mamă, ce...
mai boss de boss. Nu mi-au. Ok, hai să luăm... Vedem încă o mapă de aici, de acolo, din față, din spate, balconii, cei roși. Ok, da, cred că mai fac asta și gata. Mi-am omorât. De două ori mi-am omorât ăla. Oh, God! Am omorât-o pe ba nu e adevărat, acolo e mama. Taci, copile, tu n-o cunoști, nici n-ai cunoscut-o. Unde-i copile? Tati! Uite-n clonele! Da, vezi că e un fel de baschetar cu ceva în mână pe la spate. Știu, copile, știu. Eu l-am angajat. Da, cred că asta a făcut și pentru ziua aceasta. Vă mulțumesc că m-ați vizualizat, că v-ați uitat, share, like, favorite, comenturi și toate cele. Eu vă salut. Ciao!